Bună ziua! Mă bucur să ne revedem la un podcast al filialei București. Astăzi este alături de noi Georgian Marcu. Bună ziua! Broker, owner la Green Angels, mai pe scurt un agent imobiliar care surprinzător vorbește frumos despre arhitect. Mă bucur să te avem lângă noi. Mă bucur să fiu aici, alături de voi. Bun, astăzi o să discutăm mai degrabă despre perspectiva arhitecturii din zona pieței. Cum privește piața, arhitectura, arhitecții, dezvoltarea orașului și aș începe destul de abrupt. În momentul de față, sau cel puțin până acum, discuția despre București a fost una mai degrabă de tip defensivă decât deschisă către dezvoltare. Mai mult am vorbit despre ce trebuie salvat, ce trebuie oprit. De ce crezi că a apărut acest tip de discurs? Cred că sunt două motive pentru care a apărut acest tip de discurs. Primul motiv este faptul că specialiștii nu au mai comunicat. De fapt, nu au comunicat. Nu că nu au mai comunicat. Iar atunci când specialiștii nu mai comunică, discuția despre urbanism, despre dezvoltare, a fost preluată de politicieni. Al doilea răspuns pe care l-am, pentru că nu suntem suficient de inteligenți încât să nu copiem greșelile altora. Genul ăsta de discuție a apărut, în Statele Unite în anii 70. 70-80. Deci, dacă ne uităm la cum au evoluat lucrurile în America, o să vedem că ceea ce s-a întâmplat în ultimii 10 ani în România este copy-paste din ceea ce s-a întâmplat în America în anii 70 și în Europa de Vest undeva în anii 80. Există un episod de podcast foarte, foarte bun de la Freakonomics care se numește Cum au devenit orașele scumpe. Da? Dacă l-ascultați în funcție de caracterul vostru, ori o să vă bușească râsul, că o să vedeți totul copiat, ori o să vă bușească plânsul, da? Pentru că am copiat acele greșeli. Bun. Care este, cum vezi din perspectiva pieței, această diferență între ceea ce este dezvoltare nocivă și dezvoltare sănătoasă? Cum percepe piața? Cum ar defini piața? Ce înseamnă dezvoltare nocivă și dezvoltare sănătoasă? M-aș lega și de întrebarea precedentă. Dacă ne uităm la ce a ajuns în spațiu public despre dezvoltare, a ajuns doar exemplele negative. Da? De curând a fost scandalul cu blocul apărut în cimitir. Da? Avem tot felul de exemple nocive, da, care au ținut prima pagină a ziarelor. Nu cred că s-a comunicat, băi, uite, asta e o dezvoltare bună. Băi, asta e... Până și premiile pe care le dați voi, gândiți-vă la asta. Anualele și bienalele de arhitectură, da? Acele proiecte considerate excepționale, cele mai bune din respectivul an sau pe 2 ani de zile. Câte din ele au ajuns la publicul larg? Adică, ok, v-ați simțit voi, între voi bine, arhitecții, băi, uite, am făcut proiectul, am fost nominalizat, am câștigat, dar câte au ajuns la publicul larg? Cât știe publicul? Că aici e problema majoră. Da? Cât știe publicul, bă, uite, există proiectele alea care sunt super faine, care dacă le iei din București, Constanța, Cluj, unde sunt ele și le pui în, nu știu, Madrid, Londra, Paris, sunt top of the top. Nu există. Tot ce s-a comunicat negativ în România. Nu o să scrie niciodată, nu știu, în presă, să ajungă la publicul larg. Uite, bă, un proiect normal. Hai, nu zicem excepțional. Un proiect normal. Da, uite, în comunicarea pe care o faci tu, arăți exemplele astea de arhitectură normală, de proiecte normale. Dar eu nu contez. Și sunt de acord. Pentru public. Eu sunt un agent imobiliar
oamenii percep meseria mea ca una foarte negativă și înțeleg publicul larg. Am avut idei de a schimba piața și mentalitatea și îmi dau seama că sunt totuși prea mic pentru a face această diferență. Eu, prin ceea ce fac zi de zi, încerc să-mi fac treaba cât mai bine, clienții mei să fie mulțumiți de mine. Într-adevăr am comunicat, probabil că din breazla asta mea am comunicat cel mai mult, dar trebuie să vină genul ăsta de comunicare de undeva mai sus decât de mine, de individ. Sunt de acord, dar ți-am zis, ce mă interesa pe mine este și din perspectiva ta, da? Fiindcă tu în momentul de față ai această poziție privilegiată. Ești atât în contact cu clientul, cel care vine și spune vreau să-mi cumpăr o casă, am nevoie de o casă, ești partener al dezvoltatorului, care prin intermediul tău descoperă dacă ce a făcut bine sau rău și ești într-un contact foarte bun cu arhitecții. Deci fiind în această poziție privilegiată, întrebarea era, ok, care sunt cazurile alea în care te-ai lovit, a venit cineva la tine, am și eu de vândut apartamentele astea, în care tu să spui așa ceva nu se poate vinde sau nu... Aici este zona. De ce crezi că anumite lucruri sunt greșite din perspectiva dezvoltării și cam care ar fi direcțiile care împing genul ăla de dezvoltare, care evident nu este ceea ce ar trebui pentru oraș, și de ce exemplele bune sunt bune? Cred că exemplele bune sunt cele în care toată lumea și-a făcut foarte bine temele înainte de proiectare. Una din principalele probleme pe care cred că le avem în procesul ăsta de dezvoltare este lipsa dialogului. Da? Noi trebuie să înțelegem că ceea ce se dezvoltă, da, se dezvoltă pentru public. Un om, o familie, va locui în acea proprietate. Și atunci dialogul trebuie început înainte de proiectare. Păi, ce au nevoie oamenii? Ce își permit oamenii? Ce apreciază? Pentru ce ar plăti? Hai să gândim proiectul pentru oameni. Da? Ce caută dincolo de ușa lui? Da? În casă la tine poți să-ți faci, și asta e iar o altă problemă a noastră a românilor, că noi privim proprietatea doar dincolo de ușă, da? Dincolo de ce am intrat în casă. Dar care sunt spațiile comune? Ce facilități îi oferim? Da? Avem curți, avem locuri de joacă, avem spații comune, avem... Spuneam că am fost la Viena, da? Și am vizitat cel mai mare proiect, cred că din Europa, undeva 240 de hectare de dezvoltare și am ajuns undeva pe seară, duminică, și într-unul din spațiile de la parter, era un spațiu comun în respectivul bloc, era o gașcă de puști, făceau street dancing. Păi mi s-a părut foarte tare. Deci s-a adunat acolo, am stat 3 minute și m-am uitat așa, cred că la un moment dat s-au uitat și copiii. Bă, ce vrea ăsta, e obsedat. Păi, cred că ne lipsesc chestiile astea, să ne uităm și dincolo de ușă ce oferim. Da, și aici discuția legată de, fiindcă spuneam mai devreme că proiectele proaste sunt începute prost, aici crezi că arhitectul, așa cum percep tu lucrurile, sau mai spus, arhitectul în proiectele alea bune cu care tu ai lucrat, a fost parte a acestui proces de începere bună a unui proiect? Contează, deci avem clientul, avem dezvoltatorul. Contează și ca dezvoltatorul să înțeleagă toate lucrurile astea. Evident, dar nu poți. Deci cele mai bune proiecte pe care eu le știu, da? Și am avut șansa să fiu în câteva din ele de la început, da? Cred că au trecut până, nu știu, 5-6 modificări. De la prima temă, da? De la prima propunere până la finalizare, au trecut până nenumărate modificări. Aceste modificări, da? Făcute prin dialog.
păi uite aici cred că s-ar putea îmbunătăți asta. Și de foarte multe ori e și mult fight în spate. Adică nu e că ai venit să-i modifici proiectul, vai. Dar proiectele alea cu adevărat bune sunt făcute prin dialog. Da? Ok. Prin a înțelege piața. Voi ca arhitecți trebuie să purtați mai multe pălării. Da? Nu sunteți într-o bulă de cristal, da? Voi trebuie să vă puneți pălăria beneficiarului. Da? Beneficiarul însemnând clientul final, cel care cumpără. Trebuie să vă puneți pălăria dezvoltatorului. Bă, poți să construiești ce mi-ai desenat tu acolo? Trebuie să priviți că în anumite proiecte sunt investitori. Trebuie să vă gândiți din punct de vedere al costului. Este fezabil să fac chestia aceea? Și nu, în ultimul rând, pălăria voastră, băi, când peste 10 ani când o trece pe lângă proiectul ăsta, o să fiu mândru de munca mea? Da? O să fiu mulțumit măcar? Să nu fie rușine să spun, băi, eu am făcut clădirea asta, știi? Eu sunt foarte mândru de ce am vândut și cred, sunt norocos. Am avut, cred că 5-6 proiecte câștigătoare de anuale și bienale de arhitectură, plus câteva proprietăți care au câștigat pe secțiunea de amenajări interioare. Da? Sunt super mândru să trec în fața blocului și să zic, băi, uite, ăsta l-am vândut eu. Rolul ăsta, așa cum spui tu, dialogul este cel care generează întotdeauna cea mai bună soluție în cele din urmă. Și faptul că dialogul nu este întotdeauna unul plăcut, există tensiuni, dar cred că și aici mi se pare extrem de important ca noi arhitecții să ne asumăm rolul ăsta de mediator. Fiindcă în cele din urmă, așa cum spui tu, este interesul clientului, dezvoltatorului, care privește respectiva investiție ca din perspectivă economică, el trebuie să facă profit. Avem perspectiva utilizatorului final care trebuie să trăiască acolo și să ducă bine. Avem perspectiva comunității, vecinilor. Avem perspectiva orașului, că o iei de la mai mic la mai mare. Încetul cu încetul, fiecare modificare de genul ăsta, fiecare intervenție asupra orașului are un impact de la punctual până la o scară mai largă. Și da, în cele din urmă, orice arhitect vrea să aibă un proiect cu care se poată lăuda după aia, ca fiind rezultații muncii sale. Și tot acest lucru presupune un enorm efort de mediere. Și aici întrebarea e, cum percepi tu că este văzut arhitectul de către ceilalți actori în momentul de față? Adică, în momentul în care tu vii și spui clientului, ăsta este un proiect premiat la anuală, așa, evident, clientul percepe arhitectul ca fiind cel care a generat acea calitate. Dar sunt situații în care publicul percepe arhitectul și ca golanul ăla care a ajutat dezvoltatorul să construiască nu știu ce bloc undeva în niște condiții care sunt de departe de a fi cele potrivite. Și aici este zona de discuție. Probabil că, cum îi spune, te-ai lovit mai rar cu această situație. Dar cum privește lumea arhitectul din exterior? Eu încerc să fiu foarte ancorat în realitate. Și îmi dau seama că îmi dau seama că nu toată lumea privește arhitectura și arhitecția așa cum o privesc eu. Da? Sunt pe tot felul de grupulețe în social media și e trist că de foarte multe ori arhitecții sunt priviți ca cei care ștampilează un proiect. Am și eu un proiect, dacă te uiți sunt milioane de grupuri de arhitectură, caut arhitect, am și eu desenul ăsta, îmi pune și mie cineva o ștampilă, îmi face și mie cineva proiectul ăsta, da, cum vreau eu, știi? Asta e din nou o problemă de comunicare din partea arhitectului, arhitecților în general, da? Cred că ar trebui să vă expuneți mai mult, să spuneți clar care este rolul vostru. Eu
Da, pentru mine arhitecții, am câteva categorii de profesii, să spunem, unde eu consider că oamenii sunt extrem de educați, inteligenți, medici, arhitecți, avocați. Pentru că eu m-am întâlnit cu genul acesta de oameni. Asta nu înseamnă că toată lumea e la fel. Nu, am foarte mulți prieteni, am foarte mulți clienți arhitecți, vorbim aceeași limbă, sunt pasionat de arhitectură, dar cred că publicul larg nu e neapărat de acord cu mine și aici e o problemă a voastră a Breslei. Ok. În situația asta, fiindcă cum este văzută valoarea arhitectului? Fiindcă în proiectele pe care tu le reprezinți și la care tu participi, arhitectul întotdeauna este prezent acolo ca un furnizor de valoare adăugată. Nu știu cât de mult pentru dezvoltatori în situațiile respective arhitectul este perceput ca un cost în cadrul proiectului respectiv. Și tu, când în momentul în care prezinți lucrurile, prezinți munca arhitectului ca ceva care aduce valoare. Nu ca e o investiție să ai un arhitect care știe ce are de făcut, cum are de făcut, nu este un cost. Faptul că îi dai unui arhitect care îți oferă proiectarea la un anumit tarif nu înseamnă că ai cheltui mai mulți bani cu arhitectul. Ci, în exemplele tale, arhitectul este cel care aduce valoare. Cel care reușește ca în final tu să ai un proiect vandabil. Un proiect care aduce valoare nu numai economică investitorului, ci și utilizatorului final. Care este, în cele din urmă, valoarea asta adăugată? Unde se simte ea? Se simte un tot, de la concept în detalii. Și important e să transmiți mai departe publicului imaginea asta completă. Adică n-aș putea nominaliza un singur lucru. Pentru mine ca om de vânzări, arhitectul este un asset, da? Pot să spun, băi, uite, proiectul ăsta e făcut de X, da? Și hai să-ți arăt câteva detalii. Nu pentru acel detaliu o să cumperi un apartament sau o să alegi să locuiești într-un astfel de spațiu, dar feeling-ul, imaginea pe care ți-o dă proiectul în ansamblu, o să spui, băi, ăsta e pentru mine. Sau nu. Am avut, la un moment dat, țin minte, mă roagă un coleg să vină cu un dezvoltator din nordul Bucureștiului să vadă unul din proiectele mele. Și omul ăla, de când a ajuns acolo, s-a uitat și zice, ce porcărie asta? Ia uite, mă, metal, colo, aia, n-a pus și o balustradă de sticlă și un... Nu știam cum să terminăm mai repede întâlnirea. Mai e o chestie. Am un articol publicat prin Zeppelin, cred că prin 2018, unde am spus foarte clar, arhitectura bună vinde. Doar că arhitecții nu știu să vândă. Da. Cum spune, și mie mi se pare la fel, este că o arhitectură bună, o arhitectură frumoasă, întotdeauna va fi un plus. Întotdeauna. Adică nu poți să... Argumentul că era o vorbă, știi? Ca să faci o mașină urâtă și una frumoasă te costă la fel. Din punct de vedere al costului nu te costă la fel. Că pentru a face toate acele detalii știu. Ai un cost. Dar cred că trebuie să existe și astfel de proiecte. Asta nu înseamnă, atenție, că toate proiectele trebuie să fie excepționale. Nu. Trebuie să avem... Știți ce nu se vorbește deloc? Nu se vorbește despre accesibilitate în piața asta. Trebuie să avem proiecte din toate palierele. Da? Trebuie să avem proiecte și pentru oameni cu venituri mici. Da? Trebuie să avem și locuințe sociale. Trebuie să avem proiecte și pentru clasa medie. Pentru clasa medie superioară și evident trebuie să ai și proiecte de lux. Eu am o problemă cu termenul de lux. Nu există lux în România, dar asta e o altă discuție. Lipsește total din spațiu public discuția asta despre...
accesibilitate. Aici o să ne întoarcem din nou la discuția asta legată de modul în care privim și ne raportăm la dezvoltarea orașului, la această abordare defensivă, care până acum dezvoltarea este preponderent percepută ca fiind ceva negativ. Și atunci, automat, intrăm în discuția pieței. Dacă nu se dezvoltă, dacă orașul nu asigură această capacitate de a absorbi presiunea, fiindcă, în cele din urmă, avem un oraș magnet. Da? E un studiu făcut în 2017, parcă. 17, Magnet City, Așa, Banca Mondială. Da? În care este evident că în România există niște orașe care vor atrage și atrag și vor atrage populații. Da? Această presiune nu poți să o negi, nu poți să o anulezi, nu poți să spui toată lumea să aștepte cu bagajele la intrarea în București până ne rezolvăm noi toate problemele. Trebuie să ai o perspectivă în care dezvoltarea să fie parte a procesului. Că până va trebui să avem un dialog pe subiectul ăsta, să vedem cum se poate face, dar nu poți să o blochezi. Deci e clar că lucrul ăsta nu se poate. Și cred că aici lucrul se vede foarte bine pe valorile din piață. Adică, în momentul de față, există pe de-o parte un studiu care spune că în București sunt un număr imens de locuințe nefolosite, pe de-o parte, și pe de altă parte vezi că valoarea la chirii, valoarea la achiziția de apartamente noi este în continuă creștere. Deci această rezervă aparentă a orașului nu apare pe piață. Și atunci întrebarea este: care dintre variante este cea la care ar trebui să ne uităm? Să ne uităm tot timpul la varianta în care ceva se întâmplă undeva în spate acolo, e o conspirație în care cineva ține aceste spații nefolosite și nu le pune pe piață, sau realitatea este un pic diferită și, de fapt, cu toate că aparent avem suficiente locuințe pentru toată lumea, de fapt ele nu există și atunci ele trebuie compensate printr-o ofertă. Aș pleca puțin de la bază. Dar noi vorbim de dezvoltare, dar ce înseamnă dezvoltare? Da. Hai să vorbim despre impactul social, economic, în piață, da? Al dezvoltării. Există un studiu făcut de Oxford anul trecut, în care prezintă orașele cu cea mai mare creștere economică din Europa. Polonia are din top 50, cred că 20 de orașe sunt din Polonia. Din România sunt 2 orașe, Bucureștiul și Iași. Și aș alege ca exemplu Iași. Anul trecut am făcut un curs la Oxford și mi-au cerut să dau un exemplu din fiecare trebuia să dăm din țările noastre de regenerare urbană. Un alt termen pe care îl urăsc pentru că toată lumea folosește regenerare urbană, toți dezvoltatorii fac regenerare urbană, în realitate sunt foarte puțini. Și aș lua exemplu Iașului, da? Cu celebra dezvoltare mall plus clădiri de birouri în centrul Iașului, care a generat un scandal continuu și îmbreaz la voastră arhitecților, domne, că de ce se construiește, de ce. Iașul e top 5 în Europa. Și acum vorbim și de economic și de social. Da? În 2010, 80% din populația Iașului lucra pe salariu minim pe economie. Da? Datorită acelor clădiri de birouri, și bineînțeles au un centru universitar puternic, s-au dus acolo companii de IT, Amazon, Microsoft, care a generat locuri de muncă. Cum e mai bine pentru locuitorii Iașului? Da? Ca oamenii aceia, ca acei studenți care au terminat facultatea, să plece în lumea largă în căutarea unui viitor mai bun, unui job mai bun, sau să rămână în Iași și să creeze valoare? Da? Să creeze taxe, impozite care se colectează, din care se pot face alte lucruri. Da? Demonizarea asta a pieței imobiliare, a dezvoltării în general, cred că e cel mai grav lucru care s-a întâmplat în ultimii ani. Da? La ora actuală, dacă
există anumite publicații, da, care s-au urcat foarte tare pe trendul ăsta anti-dezvoltare. Dacă te uiți la fiecare articol, uite în social media, la fiecare articol postat, indiferent, oamenii nici nu mai citesc ce scrie în articol, cine ce construiește, ce face, da? Spune, o să înceapă un nou proiect în zona X. Mafia imobiliară, au început iar să construiască, să nu se mai construiască, domne, nimic. Am devenit un popor de nimbi, știi? Not in my backyard. Nu există așa ceva, nimeni nu a explicat, băi, uite, astea sunt beneficiile, da? N-am văzut nicăieri în presă, de exemplu, explicat studiul ăsta de la Oxford. A apărut o chestie așa, băi, uite, sunt 2 orașe care au avut mega creștere economică, da? Dar n-am văzut nicăieri să se coreleze cu dezvoltarea imobiliară, pentru că nu există progres economic și social fără dezvoltare imobiliară. Întorcându-ne la partea socială, da? Uite-te, eu am urmărit ultimele 2 tururi de alegeri la nivel european din punct de vedere imobiliar. Cine s-a urcat pe trendul accesibilității? Bineînțeles, partidele extremiste. Da? Cel mai bun program imobiliar, de exemplu, în Germania l-a avut AfD-ul. Da? Ei au un plan să construiască undeva 300.000 de locuințe anual. Deci au un plan să construiască. Da? Și guvernul vine cu tot felul de facilități, autoritățile locale la fel. AfD-ul a ieșit, facem 500.000 de locuințe, nu la 35.000 de euro, și trebuie să dezvoltăm și să menținem piața accesibilă. Da? Pentru că noi, în ritmul ăsta, o să creăm o bombă socială. Cu piața imobiliară mai e o problemă. O decizie luată astăzi nu o vezi imediat ca și reacție în piață. Pe bursă, dacă ai făcut o prostie cu o companie, în secunda 2 ți-au scăzut acțiunile. În imobiliare însă, ca să vezi efectele deciziilor, îți trebuie minim 3-5 ani. Un ciclu de dezvoltare. Și asta e trist, că oamenii nu se uită la viitor. Băi, ce facem cu generația următoare? Unde va locui? Și aici ajungem la discuția legată de planificare și faptul că Bucureștiul se chinuie de atâta vreme să aibă un pub. Adică, ok, ai nevoie de strategie, ai nevoie de idei, ai nevoie de direcție, ai nevoie să înțelegi cum se întâmplă lucrurile. Eu sper să reușim ca măcar, nu știu, anul ăsta să avem pugul Bucureștiului. Nu cred. Nu crezi? Nu. Uite, rămâne înregistrat. Mai devreme 5 ani nu să avem nimic. Și... Eu am citit... Păi da, dar atunci... Uite, vă invit să citiți studiul pe locuire care stă la baza pugului. Aducerea la zi în 2023, cred. Se spune... Deci până în 2013 noi știm ce s-a construit și unde s-a construit ca zonă în București. După care din 2013 până în 2023, când s-a realizat actualizarea, da, se spune foarte clar că știm că s-au construit, nu știu, 70.000 de case, apartamente, dar nu știm unde. Nu ai cum să planifici. Unde pui o școală? Pui o școală la Unirii, unde s-au construit 2 blocuri în 20 de ani? Aici iar ajungem într-o altă zonă în care sunt și tu nu ai cum să dezvolți un oraș fără pug, da? Ba da, uite, se poate. Se poate. Da, București e exemplul viu în care totul e blocat. În care totul se face prin derogare. Și după aia ne întrebăm de ce, domne, uite, în zona aia a apărut nu știu ce bloc mai înalt decât... Și atunci ajungem la acea dezvoltare nocivă, în care întotdeauna vei găsi argumente prin care să arăți că lucrurile se fac prost. Mai ales e normal să se întâmple, în cele din urmă e normal să se întâmple toate aceste scăpări, toate aceste devieri în condițiile în care nu există nicio direcție actualizată. Hai să-ți dau o cifră. 2024. Știi cu cât a scăzut livrările de locuințe în București? O să o găsești dacă cauți extrem de bine pe INS, că Tempo Online nu mai este actualizat. Cu 40%. Da? Uite-te că în ultimii 5-6 ani
România n-a mai România, nu doar București, nu a mai atras niciun investitor important din afara țării. Ba din contră, avem 2 exituri. Atenorul și-a anunțat săptămâna trecută că pleacă din țară, dacă nu mă înșel și Skanska, dacă n-a ieșit încă, oricum a diminuat mult organizația din România. Dacă vrei proiecte bune, ai nevoie de dezvoltatori buni. Da? Altfel, cu demonizarea asta și cu a spune că dezvoltarea e rea, o să-ți rămână în piață, o să ajungem la un moment dat în care o să-ți rămână doar cei care își asumă această imagine negativă și care sunt dispuși să caute scurtături pentru a face ceva. Și dezvoltarea din București, în opinia mea, în ritmul ăsta, o să fie din ce în ce mai proastă. Dar în condițiile astea, pe piață este loc de dezvoltare. Bucureștiul și Ilfovul are nevoie de 25.000 de unități locative anual, în opinia mea. Atâta timp cât s-au construit peste 20.000 de unități pe București și Ilfov, prețurile au crescut cu ritmul inflației. Adică nu, poate puțin peste. În ultimii 2 ani de zile, ca să înțelegi, în București prețurile au crescut cu 34%. Imens și nociv pentru oraș. De acord. Pentru că noi nu ne dorim o piață scumpă. Înțeleg că noi suntem proprietari, știi? Bă, stai mă, că nu vreau să mai vină nimeni în orașul ăsta, să îl criogenăm eventual. Da, fiate. Mie mi se pare că reacția publicului care trăiește în oraș, că întotdeauna o să ai această reacție: eu vreau să trăiesc cum am trăit până acum, nu vreau să se schimbe nimic în jurul meu, eu vreau să am mai puține mașini pe stradă, vreau să pot să merg la piață fără să fiu aglomerat, fiindcă așa se întâmplau acum 10 ani, 15 ani. E o reacție naturală. Problema mea nu este neapărat în zona respectivă. Problema mea este în zona de administrare și specialiști, care teoretic ar trebui să poată să evalueze corect situația. Ar trebui să aibă capacitatea de a înțelege, de a distinge între ce înseamnă reacție naturală a omului care își dorește cel mai bine pentru el și ce înseamnă interesul general, interesul de dezvoltare, modul în care un oraș funcționează, modul în care lucrurile merg dirijat într-o direcție mai bună pentru toată lumea. Și aici, da, e o discuție și iar ne întoarcem la partea cu dialogul. Iar ajungem la zona de dialog, unde e nevoie să acceptăm că chiar și în situațiile în care dialogul este inconfortabil, el este cea mai bună soluție pentru a face lucrurile să meargă înainte. Părerea mea este că nicio societate și în natură, confortul nu a condus niciodată către evoluție. De acord. Întotdeauna, dacă pui accentul doar pe confort, lucrurile încetul cu încetul se vor degrada, nu se vor duce într-o zonă de mai bine. Și atunci e nevoie de puțin disconfort ca lucrurile să avanseze. E adevărat, nu trebuie să duci disconfortul la nivelul absurd, fiindcă să forțezi o evoluție, dar altfel trebuie să acceptăm că confortul nu este soluția pentru o dezvoltare, iar orașul este un organism viu. El va trebui să se dezvolte fie că vrem, fie că nu vrem. Degeaba spui nu ai voie să construiești aici și se vede ce se întâmplă. Nu se poate construi în București, se construiește de jur împrejur. După care ne întrebăm de unde a apărut traficul. Când tu duci toată dezvoltarea în periferie, periurban, da? Fără a aduce mijloace de transport în comun, fără a aduce infrastructură școlară, fără a aduce parcuri, fără a aduce... Știu, dar aici iar o să ne întoarcem la niște lucruri care nu s-au făcut de foarte, foarte multă vreme. Era discuția vis-a-vis de bugetul capitalei, care se duce într-o proporție covârșitoare nu pe dezvoltare, ci pe subvenții. Subvenții, hai să ținem lucrurile să funcționeze.
Și e trist să se întâmple chestia asta la nivelul Bucureștiului. Dar hai să nu mergem pe panta asta. Eu aș vrea să mă întorc pe zona aia pozitivă și eu zic, și aici corectează-mă dacă greșesc, este că în momentul de față este loc suficient în oraș pentru dezvoltare de bună calitate. De dezvoltare care să aducă genul de dezvoltări cu care te ocupi tu. Eu cred că Bucureștiul are un potențial imens atât pe zona asta de dezvoltări imobiliare, rezidențiale și nu numai, în țesut urban existent. Eu cred că Bucureștiul, interiorul Bucureștiului are acest potențial imens și încă o dată și pentru arhitectură bine plătită, fiindcă e loc. E piață, mai nou avem și buget, că dacă eram în 2012, să zicem, în mijlocul crizei, da. 2008-2014 s-a terminat la noi, era o discuție. Dar acum avem o altă discuție. Da? Sunt bugete, veniturile au crescut, se pot face lucruri frumoase. Adică știi ce mi se pare mega interesant? Că nimeni nu și-a asumat o politică de dezvoltare care să spună clar: ne ducem pe verticală sau ne ducem pe orizontală. Și să explice beneficiile și minusurile fiecarei strategii. Adică, hai să spunem pe aia dreaptă, care e strategia de dezvoltare? avem... Lipsă de predictibilitate totală. Da? Noi suntem un vedea. Da. Eu Share. Ajungem la aceeași discuție cu reglementarea de urbanism, PUG-ul și toate cele, unde iară... Dar tu crezi în momentul de față că... Adică, care e potențialul pieței de arhitectură în București dacă se schimbă perspectiva? Adică, în loc să privim orașul ca o structură care trebuie să aștepte până când își rezolvă toate problemele pentru a accepta dezvoltare, față de un oraș care înțelege că lucrurile nu pot fi blocate și trebuie mers în paralel, e adevărat, cu dialog, cu implicare, cu dezbatere legată de ce e bine, ce e rău. Din perspectiva asta a orașului care se deschide către dezvoltare, responsabil însă, este loc pentru arhitectură? Adică crezi că potențialul pieței de arhitectură în București se poate dubla doar printr-o schimbare de perspectivă? Primul meu proiect, da, cu arhitectură deosebită, l-am avut în 2008-2009. Da? Deci fac asta în 2005, more or less, 20 de ani de piață. Îți pot spune că publicul s-a educat. Da? Îți pot spune că există piață. Nu de dublare. Cred că de 5-6 ori creștere față de ce. Deci eu am sute de cereri. Când îți apare un apartament în proiectele alea, anunță-mă. Da? Dacă mâine îmi dai 100 de apartamente, le vând din tipologia apartamentelor mele. Da? Discutăm despre arhitectură de bună calitate în poziție. Le vând într-o săptămână. De ce loc? Foarte mult loc. Dar nu ai cum să... Partea asta de avizare, da, costă extrem de mult. Da? Faptul că eu stau cu un teren în portofoliu 5 ani, 6 ani, 10 ani, până autorizez, mie îmi generează un cost al banilor. Da? Am pus 1 milion. Păi trebuie să am și eu, cel puțin cât e dobânda la titlul ăsta, 5-6% pe an, da? Și eu îmi pun anual acea sumă în buget. Și la un moment dat, când o să avizez peste 10 ani, o să văd că milionul ăla, a devenit 5 milioane. Cost pe care îl transfer după aceea către consumator. Da?
Ai vorbit de studiul de Magnet City, în aceeași perioadă sau la un an diferență a mai apărut un studiu tot de la Banca Mondială, în care se prezintă foarte clar impactul în piață al acestei perioade de avizare. E un studiu făcut la nivel european. Când o să publicați podcastul, o să las un link în comentarii. E, din punctul meu de vedere, musai de citit. Ok. Și spunem, în condițiile astea, ce ar trebui să facă arhitecții ca să devină vectori care să promoveze această deschidere? Ce ar trebui să facă un arhitect ca această perspectivă asupra dezvoltării ca un lucru nociv să înceapă să fie perceput ca un lucru util și care aduce plus valoare nu numai dezvoltatorului, ci și vecinului, și străzii, și orașului? Care ar fi instrumentele? Sau nu, care ar fi discursul pe care ar trebui să-l aibă un arhitect pentru, și cum ar trebui să se comporte el profesional vis-a-vis de actul de proiectare și de relație cu administrația, clientul, așa, în așa fel încât să ajungem în acea situație în care să se modifice de 5 ori numărul de lucrări bune, cărnoase în București, din punct de vedere, să zic, economic pentru arhitect. Că nu discutăm despre partea de estetică și de premiile anuale. Discut doar să arhitecții să trăiască mai bine. În primul rând, cred că voi ar trebui să conștientizați cât de puternici sunteți. Aveți o breaslă. Da? Toți arhitecții sunt înscriși în oare. Da? Nu e... La noi nu există. Există niște asociații, dar ca număr de membri este redus. Nu este toată lumea obligată. Da? Voi, odată ce conștientizați, da, că sunteți toți în această organizație, ar trebui să comunicați. Și să comunicați nu în evenimente între voi. Ar trebui să comunicați către publicul larg. Ar trebui să preluați discuția despre dezvoltare, pentru că voi sunteți specialiștii. Da? Nu consilierul politic, nu știu care, sau... El nu e specialist. Da? El, dacă vede că îi aduce voturi discursul ăsta antidezvoltare, o să-l folosească. Voi trebuie să înțelegeți că voi sunteți specialiștii, să vorbiți pe înțelesul publicului larg, și asta e o problemă. Modul cum te adresezi, informațiile. Poate uneori să vă mai dați jos de pe piedestalul ăla unde v-ați urcat, să discutați cu toate părțile implicate, da? Să discutați, să vedeți publicul ce vrea, să vedeți autoritățile ce vor ele, de fapt, să discutați cu dezvoltatori. Da? Cred că lipsește interacțiunea asta în care fiecare în bula lui, da? Și să comunicați, din nou, să comunicați mai mult și în mainstream media. Nu... La podcastul ăsta discutăm noi doi, să uită la noi colegi, arhitecți. Da, uite. Nu ajunge la public. Nu, dar și aici... Cred că aici lipsește și ați putea să fiți... ar trebui să fiți prezenți. Păi da, dar de obicei arhitecții sunt prezenți și sunt invitați fie când discutăm despre o dezvoltare de foarte proastă calitate care distruge, fie de intervenții nepotrivite în contexte nepotrivite, fie când are loc un accident. Destul de rar apare în spațiu public discursul ăsta legat despre nevoia de dezvoltare. De ce apare rar? Păi, fiindcă, nu știu, asta este ceea ce publicul cere, care iar ne întoarcem la reacția naturală. Oamenii vor, nu-și doresc schimbarea. Schimbarea este întotdeauna perceput ca ceva
periculos, care nu știi niciodată unde te poate duce. E o chestie neașteptată. Nimănui nu-i place schimbarea decât dacă a fost educat în sensul ăsta. Și atunci eu cred că publicul preferă să-i fie confirmate niște frici, niște spaime, niște preconcepții vis-a-vis de ce e bine și ce e rău. Și cred că iară, suntem pe o ramură naturală a modului în care lumea este construită. Și aici iară ne întoarcem la aceeași discuție. Dar noi suntem specialiștii, noi suntem aia care ar trebui să înțelegem. Asta voiam să te întreb. Publicul e specialist? Nu. Știe publicul cum să dezvoltă un oraș? Știe publicul care e impactul economic și social? Adică arhitectura este făcută pentru un nea gigel de la colț de stradă, da? Trebuie să-i fie bine și lui și prin orice proiect. Dar îl lăsăm pe nea gigel să facă politica de dezvoltare? Pentru că dacă te uiți la ora actuală, din nou, discursul a fost confiscat. Trebuie făcut de voi de specialiști. Știu, dar și în cazul nostru există această viziune care este o viziune foarte atractivă, în care discuția este dirijată către lucruri plăcute. Adică nu momentul în care intrăm și discutăm despre lucruri care trebuie făcute într-un anumit fel, întotdeauna ele sunt legate nu neapărat de ideea de a schimba, ci lucrurile trebuie făcute într-un anumit fel pentru a proteja, pentru a prezerva, pentru a, cum îi spune, a ne face viața mai bună, dar dintr-o perspectivă foarte atractivă și foarte ușor asimilabilă de public. Sunt foarte rare situațiile în care discuția legată de e bine să facem genul ăsta de schimbări pentru că în viitor lucrurile vor fi mai bune din punctul A, B, C și D. E o zonă în care de obicei dacă intri, riști să intri într-o zonă de conflict cu foarte mulți, de fapt nu cu foarte mulți oameni, ci cu acei oameni care sunt preocupați și care sunt implicați în a păstra, nu a schimba. Discursul ăsta pro-schimbare și avantajele pe care schimbarea le aduce este un discurs nu foarte atractiv. E un discurs dificil în societate. Adică ne e frică să ne asumăm. Nu aș spune neapărat frică, este o abordare, și iar o să folosesc cuvântul, naturală. Este mult mai confortabil să discutăm despre lucruri care nu generează conflict decât să încercăm să discutăm lucrurile care au potențialul ăsta de a genera o polemică. Preferăm varianta aia mai simplă în care, da, avem un mediu controlat în jurul nostru în care toată lumea spune vai, dar ce bine este, avem și exemple, avem o grămadă de oameni care spun este foarte bine lucrul ăsta așa, decât să ai o situație în care există această tensiune care trebuie gestionată. Nu cred că avem cultura gestionării tensiunilor. Atunci hai să o creăm. Da. Prin genul ăsta de dialog. Există la ora actuală. Da? Trăim, din fericire, tehnologia asta, ok, ne aduce foarte multe beneficii. Dacă în secunda asta intri pe Science Direct, da? Pe secțiunea de locuințe, case, dezvoltări, găsești milioane de lucrări științifice, nu dat cu părerea. Lucrări științifice, cu date clare, care îți arată, băi, dacă iau decizia asta, se întâmplă asta. Și atunci de ce să ne fie frică să ne asumăm o discuție despre dezvoltare când pot mâine, da, să iau studiul de pe Auckland, da?
E ultimul pug peste care am dat. Au făcut o densificare până în 2016, între timp l-au mai actualizat de vreo 3 ori. Și o să spun clar, uite, dacă faci chestia asta și densifici aici, scade traficul cu X%, da? Îți crește accesibilitatea cu Y%, se întâmplă următoarele lucruri. Sunt lucruri dovedite științifice. Dacă ne asumăm discuția pe ce trebuie făcut, eu cred că da? La fel pe ce trebuie salvat. Ce trebuie salvat? Păi, da? Aici este discuția în care trebuie să avem mai mult dialog. Eu cred că asta e. Dar și aici, și în situația asta, pe ce trebuie salvat? Este un domeniu care are specialiștii lui, este un domeniu în care, surprinzător, interesul public este extrem de prezent și este adus ca argument de foarte multe ori. Dar, știi, discutam noi, e posibil ca interesul public care are loc aici, în curtea din spate, să fie total diferit de interesul public care este în curtea de lângă. Și s-ar putea să fie total diferit de interesul public al generației care vine după noi. Și de-aia este nevoie ca acest dialog să fie mult mai prezent, dar scopul principal este, în cele din urmă, părerea mea, este acela de a privi cu mai multă deschidere și mai multă încredere către schimbare, către dezvoltare, fiindcă orașul, asta e, Bucureștiul, știi, dacă te uiți pe numărul populației, cum a crescut populația Bucureștiului de la 1800 până în 2025, o să fie o curbă destul de abruptă. Și atunci e clar că soluția care era bună pentru București la 1850 vis-a-vis de soluția care era bună pentru București la 1900, vis-a-vis de soluția care era bună pentru București la 1950, 2000, 2050, e posibil să nu fie aceeași. E nevoie de o perspectivă în acest flux de dezvoltare a orașului. Trebuie să privești lucrul și ca un oraș care crește, se dezvoltă. E adevărat, trebuie însă ca lucrurile să fie discutate, trebuie să ne găsim mediul în care să putem avea acest dialog în așa fel încât să găsim soluțiile cele mai bune. De obicei, soluțiile sunt rezultatul unei medieri. Niciodată nu există o rețetă care să poți să o aplici și să spui asta este soluția. E posibil ca soluția care e folosită în Auckland să nu fie o soluție potrivită pentru București. E posibil cum... Dar ne putem uita la ea. Putem să ne uităm. Și ne putem uita la alte zeci de exemple care sunt documentate și să vedem ce se potrivește Bucureștiului. Fii atent. Deci noi avem PUG-ul pe care funcționăm acum, aprobat în 2000. Da? Corect? Deci asta probabil a fost făcut în 98, 99, 2000. Știi câte locuințe se construiau în 2000 în București? Nu. N-am această informație. Undeva la 2400, dacă nu mă înșel eu. Știi câte locuințe s-au construit în ultimii ani în București? Anual, așa, o medie? Îți spun tot eu. Undeva între 10 și 14.000 de locuințe în București. Crezi că PUG-ul gândit în anii 2000, când nevoia de locuințe în București era de 2000 de unități, mai este actuală? Nu. Atunci când nu. Eu sunt cererea e de 14-15.000 doar pe București? Este evident că Bucureștiul trebuie să aibă o strategie de dezvoltare mult mai dinamică decât a generat-o modul în care este reglementat urbanismul în București. Este evident că avem nevoie de această perspectivă dinamică asupra orașului. Este absurd să continuăm să privim Bucureștiul din aceeași perspectivă care era în 2000, pe de-o parte. E adevărat, sunt niște linii generale acolo care
pot să aibă sens. De acord, perfect de acord. Dar sunt lucruri de detaliu care cu siguranță, nu cu siguranță, evident nu mai au în momentul de față justificare. Vorbeam de pugul din Auckland, din 2016 și până astăzi, da, a fost modificat de 4 ori. Pentru că tot timpul este monitorizat, impactul, traficul, tot. Și aici dar aici ajungem la altă discuție pe care, cum îi spune, pe care eu o consider extrem de importantă. Noi nu avem date. E cea mai mare problemă. Deci noi nu avem date urbane, noi nu avem, există această luptă pentru crearea unei resurse de informație, pentru strategie, pentru a lua decizii informate. Și numai eu știu de câte ori am discutat despre importanța datelor urbane, despre importanța existenței unui observator teritorial la nivelul orașului în care să avem acces la date. De ce e bine ca efortul pe care îl faci tu de a colecta informații din diverse surse... E aproape imposibil. Deci am încercat să scot, da, ce s-a construit în București la nivel de sectoare. Să-mi dau seama care sector s-a dezvoltat. E misiune imposibilă. Deci, iar asta cu datele, cred că e una din cele mai mari probleme. Deci, noi avem, uite, referitor la prețuri, de exemplu, una din discuțiile care apare foarte des în spațiu public, cu care eu nu sunt de acord, este faptul că București e una din cele mai accesibile piețe imobiliare din Europa. Da? Dar de ce? Pentru că datele care se colectează sunt proaste. Da? În București, la nivel de promovare, da? Este introdus inclusiv orașele din jurul Bucureștiului și atunci tu ai media de preț mică, pentru că acolo ai 90% în dezvoltare. Da? Și te duce în jos. Noi nu știm într-adevăr cât de accesibilă este piața. Și asta e o problemă, pentru că tu nu poți să gândești politici publice și sociale. Da? Dacă tu nu știi cum stă piața, dacă tu nu știi unde s-a construit, dacă tu nu știi cât s-a construit, dacă tu nu știi cât s-a autorizat. PMB-ul, de exemplu, e singura primărie din București care, deși legea o obligă și există și o hotărâre de Consiliu pentru publicarea autorizațiilor de construire pe site, nu le are. Da? Iar pe urbanism, pmb.ro, e ceva rău acolo. Aia nu se poate numi soluție. Păi da. Dacă tu nu ai nici măcar autorizațiile, să știi, băi, ce am în pipeline? Câte locuințe vor urma să fie livrate? Ca să nu spun că legea te obligă să prezinți cu care-i cutul, care-i potul, care-i înălțimea maximă, randări cu fațadele, ceva planuri. Deci noi nu avem nici ca număr. Da? Și atunci înțelegi de ce în momentul de față, preponderent în discuție, argumentele sunt unele construite pe cum simțim lucrurile. Da? Deci ăsta pe e... emoții. Pe emoții. Ceea ce este ok pentru politician, este ok pentru omul de pe stradă, este un pic nefiresc pentru specialist. Să vină să își argumenteze modul în care percepe lucrurile doar pe experiența lui și pe modul în care el simte orașul. Specialistul trebuie să fie obiectiv. Specialistul trebuie să fie informat. Specialistul trebuie să simtă trendurile, să vadă ce se întâmplă și la nivel internațional. Da? Dar hai că ne lungim prea mult. Ce aș încerca eu acum ca concluzie la discuția noastră este 1. Există piață pentru arhitectură? Există. Există piață pentru arhitectură bine plătită? Da. Și tot ce trebuie să facem ca să ajungem să deblocăm această situație este să discutăm altfel despre dezvoltarea orașului. Și eventual folosind date, folosind argumente care să îndulcească puțin această reacție naturală de a te opune schimbării, fiindcă și aici trebuie să recunoaștem, exemplele de schimbare n-au fost întotdeauna cele fericite. Adică, așa cum spuneai tu, poate ar fi mai bine să promovăm și bunele exemple.
în așa fel încât să mai îndulcim frica asta a societății că dezvoltatorul imobiliar este un balaur care vine să distrugă totul lângă el? Eu cred că cheia este în comunicare, cheia este la specialiști. Cred că ar trebui să luați mai multă atitudine și să ajungeți la publicul larg, să puteți explica beneficii pentru public și da, exemplele de bune practici, da, ar trebui scoase mai mult în față, în opinia mea. Mulțumesc mult! Eu mulțumesc! Și sper să ne revedem peste câțiva ani și poate discuția să fie pe alte teme. În continuare pe dezvoltare, dar cu alte genuri de probleme. Un alt mood. Un alt mood, da. Sigur că da. Perfect. Mulțumesc pentru mult. invitație. La revedere.